Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să îți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Vom analiza, așa cum știi, pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Și avem numărul 1, piatra verde, numărul 2, piatra roz. Poți să asculți ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. De asemenea, poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru o altă persoană, un număr pentru o situație, un număr pentru o altă situație. Și acestea fiind spuse, hai să începem. Numărul 1, piatra verde. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, găsești oricând, cu drag, gratuit, pe noua aplicație Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar ce mesaje are tarotul pentru tine. Numărul 1. Sper că te-ai gândit la ceva, la cineva. Bun. Văd niște conversații în acest moment. Ok, avem pasiune, dorință, ghinion, constanță. Na, parcă de ceva timp aici, nu știu, e o agitație în viața ta, e o agitație în relația asta, în viața acestei persoane. Parcă lucrurile nu se desfășoară așa cum cineva dorește. Ce mai văd aici este că cineva este foarte pasionat în legătură cu o situație, poate într-o poveste de iubire există multă pasiune aici, dar în același timp eu văd și certuri sau văd și tot felul de discuții care au loc. Da? Poate este un moment de desecretizare, deci un moment în care fie tu afli un adevăr, fie cineva din jurul tău începe să vadă lucrurile fix așa cum sunt. Hai să vedem, uite, pentru tine avem scrisoare, da? Deci aici niște mesaje pe care poate le primești sau mesaje pe care le-ai primit. Văd vești bune, vești de pace, vești cu liniște. Hai să vedem ce e cu veștile astea. Este o veste bună cu bucurie mare de la un bărbat matur sau este o veste bună de la o instituție cu nume masculin, de la o companie, o firmă cu nume masculin. Deci văd aici o veste tare bună pentru tine, da? Multă bucurie. Ce mai văd? Văd niște vești de la o persoană foarte energică, foarte plină de viață. Pentru casa ta, niște minciuni pe care cineva le zice. Da? Niște falsități aici, sau o persoană falsă. Hai să vedem. Și o problemă de sănătate. Poate, nu știu, să zic că nu te simți bine și cineva evită, da, să comunice cu tine. E ca și cum zici, băi, nu mă simt bine, vreau o pastilă, vreau ceva și omul ăsta zice, dar nu, că am nu știu ce lucru de făcut. Da? Mai văd și pe cineva care, știu eu, poate apela la o problemă de sănătate, adică să zică, uite, nu mă văd cu tine că nu mă simt bine, dar de fapt omul ăla să n-aibă nimic. Da? Pe de altă parte, văd și o legătură cu o persoană care chiar are o problemă de sănătate, doar că persoana asta cam minte. Deci, oricum, minciună, falsitate și boală, tot ceva tot este. În curând, bani puțini, da? Sau, nu știu, în curând poate mergi la cumpărături sau ai de dat niște bani undeva. Poate să însemne și un moment în care te ocupi aici de niște lucruri esențiale pentru tine. Hai să vedem despre ce e vorba. O companie plăcută, bani puțini și supărare și drum lung. Deci, în curând, uite, poți să intri în contact cu o persoană care se află la distanță de tine și este o persoană care are o supărare sau are o problemă financiară în curând. Da? Asta văd clar aici până acum. Doar că
uite, este o persoană care parcă se transformă aici din prieten în dușman. În viitor, o casă, deci nu știu, poate intri în contact cu cineva din familie sau ai treabă la o instituție publică, la o casă mare. Hai să vedem ce e cu casa. Noutăți plăcute și o zi plăcută. Uite, aici poți să primești o veste bună, da? În legătură cu o petrecere, în legătură cu o zi de naștere. Poate să fie o veste bună legată de o zi sfântă sau undeva pe la amiază. Poate e vorba de o sărbătoare. Dar văd aici niște vești tare bune care apar. Ce nu știi tu? Supărare. Deci tu nu știi aici că cineva e supărat, cineva e cam trist, se simte puțin izolat. Da? Hai să vedem ce e cu tristețea asta. Cineva care suferă din dragoste. Dragoste sinceră, petrecere, amiciție. Cineva e supărat în legătură cu dragostea, cu o petrecere, o bucurie. Ce e asta? Poate este o persoană căreia îi pare rău, nu știu, în legătură cu căsătorie, cu nuntă. Ia să vedem noi. Mai vreau o carte. Intrigi între femei. Deci aici tu nu știi că cineva, nu știu, parcă se ceartă sau are niște certuri. Poate e o persoană din jurul tău care are probleme într-o relație și tu nu știi, da? Poate este un prieten, cineva din apropierea ta. Pe neașteptate, un hoț, deci cineva care fuge, cineva care fură, e o persoană aici care și cam urmărește, să zic așa, interesul. Pe neașteptate. Pe neașteptate, uite, fie cineva se folosește de un blocaj, da? Sau cineva îți pune piedici, poate să fie. Sau cineva nu răspunde la telefon. Da? Și avem noroc. E cineva aici care o să riște, da? Să-ți pună o piedică. Sau pe neașteptate cineva vrea să fugă de o piedică, da? Care îi se pune în față. Ia să vedem noi. Te dorește cineva. Na, parcă e cineva aici care vrea să te surprindă, vrea să se apropie de tine. Ce o să te mire? Un bărbat matur. Deci e cineva care are o experiență aici de viață sau poate o să te mire niște vești care apar de la o instituție veche cu nume masculin. Dar mai văd aici pe cineva care a pierdut ceva sau pierde ceva. Ei, da, e și o persoană puțin vicleană, da? Care stă și păzește ceva. Poate omul ăsta are o pagubă, are o pierdere. Da? Și văd aici o tranziție, o schimbare. Deci ce o să te mire e că cineva face o schimbare în viața sa, în sufletul său. Asta văd clar. Da. Hai să vedem ce spune acest oracol. Să vedem ce nu știi aici, ce-i cu persoana asta supărată. Avem libertate, a fi singur și familie. Deci, nu știu, cineva care vrea să plece de acasă, cineva care zice, nu știu, vreau să mă mut de la părinți, vreau să mă mut singur. Poate să fie aici și cineva care, nu știu eu, se simtă singur într-o familie sau se simtă singur într-un grup de oameni, într-un cerc de prieteni, că poate să fie și asta. Cineva căruia îi place aici să fie singur sau singură. Un triunghi, o alegere, iubire și uniune.
cineva care a plecat sau cineva care pleacă. O iubire din trecut avem aici. Foarte ciudat. Hai să vedem pe neașteptate. Ce e cu hoțul ăsta aici? Dacă e un hoț. O femeie brunetă. Avem. Sau o femeie foarte concentrată, foarte sigură pe ea. Avem un bărbat tânăr sau un bărbat care conduce. Și mai avem aici, uite, ceva din altă viață. Deci, ceva din trecut, e o veche iubire. Nu știu, se întoarce vreo veche iubire în viața ta sau posibil ca cineva să-și reia anumite moduri toxice de a se manifesta. Poate să fie și asta pentru tine, numărul 1. Și să vedem în final ce o să te mire, pentru că e cineva aici care trece prin niște schimbări. Niște vorbe pe care le afli, niște bârfe, nu știu, discuții legate de o pasiune, da? Legată de, nu știu, faptul că cineva a înșelat sau cineva a mințit. Ia să mai vedem noi o carte. Avem a învăța, creștere spirituală și ceva ce se termină într-un timp scurt sau pe un termen scurt. Surpriza poate să fie și faptul că afli de cineva că termină un anumit lucru, dar așa, pe nepusă masă, peste noapte. Trece cumva printr-un fel de trezire, atenție, spirituală. Foarte, foarte ciudat, da? Foarte ciudat. Hai să vedem și îngerii romantici ce zic. Copil, iubirea ta începe să fie afectată de către un copil. Fie este vorba despre un mod imatur prin care cineva reacționează, fie aici este vorba despre lipsa unui copil sau faptul că cineva se ocupă prea mult de copil. Apoi avem flirt, da? Deci e o pasiune aici care se stârnește, e o atracție. Iar în final avem și că se merită să faci acest efort. Deci cineva aici se pare că face un efort pentru ca lucrurile să fie bune, da? Între voi sau undeva anume. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos aceste informații, iar dacă vrei o analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo oricând ai nevoie de o ghidare. Eu te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roz. Hai să vedem așadar ce mesaj are tarotul pentru numărul 2, ce trebuie voi să știți. Îți mulțumesc pentru că ai ales să mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături, contează foarte mult pentru mine. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ok, în acest moment văd o persoană aici răsemnată, care a trecut recent printr-o schimbare destul de mare. De asemenea, văd niște discuții pe care le-ai purtat, poate cu un prieten sau cu o persoană dragă ție, în legătură cu o instituție publică, în legătură cu un program, deci poate s-a schimbat programul sau ți-ai programat ceva. Și ce mai văd aici este o stare de așteptare privind o călătorie îndepărtată. Da? Însă, fie ești într-o perioadă în care spui vreau să iau pauză, vreau să mă liniștesc, vreau să stau puțin eu cu mine.
Hai să vedem. Pentru tine, ok, se pare că treci printr-o perioadă destul de aglomerată, poate să fie și o perioadă în care ai foarte multe lucruri de făcut, dar pentru alții poate să însemne și o perioadă puțin mai dură. Da? Hai să vedem ce este cu această situație. E ceva legat de casa ta, de lacrimi. Poate este un moment în care treci prin niște schimbări și lași în urmă niște lucruri din trecutul tău, dar văd aici și o oarecare supărare în legătură cu o firmă, cu o instituție. Unii poate pur și simplu momentan, nu știu, nu aveți o stare bună de spirit. Da? Pentru casa ta, uite, ai foarte multă protecție, foarte multă iubire. Văd aici pe cineva care e cu ochii pe tine, cineva care te ajută, te ghidează, este o persoană care îți este alături, oricând ai nevoie. Ia să vedem noi ce e cu mesajul ăsta. Poate e cineva care e cu ochii pe tine, cineva care te urmărește, cineva care vrea să știe mai multe despre tine. Poate să fie și asta. Ești lăudat, onorat și noroc. Deci e cineva care te laudă, cineva care îți dă cuvinte frumoase, de apreciere. Însă, în același timp, simți și energia cuiva care parcă se uită ciudat la tine. Da? Hai să vedem, în curând, niște bani. Deci în curând aici, nu știu, dai niște bani undeva sau poate ai legătură cu un loc mai sărăcăcios. Poate să fie și un moment în care pur și simplu vrei pauză, vrei liniște. Poate simți nevoia să ai o alimentație mai simplă. De ce nu? Hai să vedem în curând. În curând apare o veste de sfârșit. O veste de sfârșit. Cu mesajul bani, puțin și supărare. Deci o supărare aici pe care cineva o are. Poate este o persoană care cumva trece prin niște schimbări în momentul ăsta. În curând. Doar că ce văd aici este că, uite, mi-a ieșit un bărbat matur, un bărbat în vârstă și o bucurie mare, da? Nu știu, parcă cineva se bucură de toată povestea asta. În viitor, casa, da? Deci, nu știu, îți vine cineva în casă, te duci tu undeva, poate ai legătură cu o bancă, cu o instituție publică, cu o firmă. Ia să vedem noi despre ce este vorba. În viitor. Uite, în viitor îți vine cineva în vizită sau te duci tu undeva și cunoști o persoană. Da, sărit o carte, veste bună. Nu mă mai aplec după aia, deci veste bună. Deci, în viitor aici tu să știi că primești o veste bună legată de o casă, legată de o familie. Uite, parcă ai cunoaște niște oameni noi. Niște oameni noi. Ce nu știi tu? Niște minciuni care se ascund. Cineva cam minte sau cineva își cam urmărește aici interesul. Ia să vedem noi cine minte și ce minte. Cine minte sau despre ce e vorba? O scrisoare în legătură cu bani mulți. Cineva care nu e sincer în legătură cu o sumă de bani sau pot fi niște minciuni foarte mari, atenție! O ceartă și o surpriză. Deci aici tu nu știi că cineva ți ascunde o ceartă sau cineva ți ascunde o neînțelegere pe care o are cu o anumită persoană. Pe neașteptate, o scrisoare, un mesaj pe care îl primești, dar văd eu o veste bună, o veste de pace.
Sau ce nu știi tu este că în legătură cu niște minciuni, în legătură cu niște lucruri care au fost legate de bani, cineva are parte de o ceartă. Da? Cineva a fost descoperit aici. Ia să vedem. Ce-i cu vestea asta? Ei, aici tu primești o veste de pace, o veste bună, care, nu știu, fie ține de un conflict pe care cineva îl are, fie are legătură cu un proces și o judecată. Cu proces și judecată. Da? Parcă cineva aici are niște piedici în dragoste. Boală, deci poate să fie o veste în legătură cu o persoană care are o problemă de sănătate sau cineva care e supărat în legătură cu verdictul ăsta. Ce o să te mire? Supărare, deci supărarea cuiva sau o persoană supărată, o persoană tristă. Asta o să te mire. Cineva care te dorește, da? Te dorește cineva, dar e o persoană supărată. Ia să vedem. Da? Și persoana asta, uite, poate să-ți dea o veste mai puțin plăcută. Sau supărarea pe care o are o persoană în legătură cu cineva nou. Deci fie tu cunoști pe cineva și e o persoană acolo care e puțin geloasă sau care nu acceptă, fie în alte cazuri este vorba despre cineva care îți povestește că a cunoscut o nouă persoană. Da? Hai să vedem ce nu știi tu aici cu cearta asta, cu ceva legat de o instituție, de o casă. Femeie brunetă avem aici sau o femeie concentrată, familie, casă, deci poate cineva aici a avut niște certuri în legătură cu bani, în legătură cu o moștenire, cu o bancă, cu o investiție. Și pentru unii are legătură cu munca. Hai să vedem pe neașteptate, da? Ce e cu vestea asta, cu procesul și cu supărarea. Ok. Pe neașteptate, da? Văd pe cineva care strălucește, este o persoană adorată. Da? Persoana asta termină ceva într-un termen scurt sau finalizează ceva rapid și apoi avem o altă viață sau o veche viață, ceva deja știut. Aici, pe neașteptate, este o problemă care durează de mult timp și pe neașteptate problema asta se rezolvă foarte rapid, văd eu, foarte, foarte rapid. Să vedem ce o să te mire, da? Ce e cu povestea asta. Muncă, o călătorie îndepărtată sau ceva ce durează pe termen lung și control sau pasiune. Nu știu, cineva care amână o călătorie sau poate este cineva căruia nu-i place faptul că tu trebuie să pleci undeva, trebuie să mergi undeva. Dar văd eu că are legătură și cu munca. Totuși eu văd o șansă, că este destinat să fie așa. Na, poate e cineva din jurul tău care ar vrea să te cunoască mai bine și atunci o altă persoană dă dovadă de gelozie, mai poate să fie. Hai să vedem ce zic îngerii romantici. Avem flirt și decepție, că cineva poartă o mască falsă în povestea asta și chimie. Unii puteți să aflați despre faptul că, nu știu, ați fost mințiți, ați fost înșelați. Pe de altă parte,
poate să fie și o persoană care deja a făcut asta și care acum se întoarce și încearcă să reia legătura cu tine, încearcă să se apropie mai mult de sufletul tău. Ce-i cu decepția? Pasiune. Na, cineva poartă o mască falsă în legătură cu o relație veche. În legătură cu o relație veche sau dacă ești într-o relație veche, vezi că cineva aici îți ascunde niște lucruri, dar de mult timp, nu-i de acum. Da. Și avem că separare, da, în urma unei călătorii, în urma unei vacanțe, o lună de miere, și că iartă și învață. Pe cât vei face pace cu trecutul, pe atât experiențele tale vor fi mult mai frumoase în momentul prezent. Deci cineva trebuie să accepte aici o separare, un sfârșit. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos aceste informații și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.